Bună ziua! Numele meu este Natasha Docineț, sunt profesor la Liceul Tehnologic Marmația, Sighetul Marmației, Maramureș. Și în câteva minute aș vrea să vă prezint o metodă pe care o folosesc la clasă de câțiva ani de zile și consider că este foarte eficientă în ceea ce privește impactul pe care îl are în a transmite mesajul de la lecția despre degradarea demnității umane la clasa 12-a și la lecția despre păcat la clasa a 10-a. În ce constă această metodă? Desigur că lucrurile ar fi mult mai interesante dacă metoda s-ar desfășura la clasă, cu intervenția elevilor, dar fiind împrejurările de asemenea natură, am să încerc să vă transmit pașii acestei metode ca să înțelegeți cam în ce constă aceasta. În prima fază le cer elevilor să scrie pe niște bilețele pe care le împart păcatele pe care le vin în minte timp de 1 minut. În timp în care eu îmi pregătesc materialele pe catedră, după care îi invit pe elevi să se apropie de catedră pentru a vedea mai bine ce urmează să se întâmple și să aducă bilețelele pe care și-au scris păcatele la care s-au gândit. Într-un minut sau o jumătate de minut facem o clasificare a acestor păcate în păcate ușoare, păcate grele sau păcate care au un impact mai mare asupra noastră sau un impact mai inofensiv, să spunem așa. De ce am ales făina albă? Pentru că am considerat că ea simbolizează viața noastră așa cum este ea curată atunci când ne naștem. Dar vom vedea că pe parcursul vieții această curăție a vieții noastre se schimbă datorită noului pe care îl aducem în comportamentul nostru, iar din punct de vedere spiritual, datorită păcatelor pe care începem să le facem. În prima parte le cer elevilor să-și amintească care a fost primul păcat pe care l-au făcut. Și veți vedea că mulți dintre ei își amintesc păcate făcute sau comportamente negative făcute la grădiniță. Au adus, de exemplu, o jucărie fără să ceară voie educatoarei sau au înghiontit colegul de grupă. Pe parcurs ce intervin elevii, eu adaug la această făină albă, adaug diferite condimente care vor avea, a căror semnificație se va înțelege pe parcursul desfășurării acestei metode. Așa. După aceea, după ce înșiră copiii tot felul de păcate pe care și le amintesc, le cer să-și aducă aminte la clasele mai mari, de exemplu la clasele 1-4, ce-și amintesc că au făcut. Vom vedea că atunci încep să învețe să copieze, încep să învețe să mintă, că au temă acasă sau n-au temă acasă și încep să se diversifice lucrurile. Cu fiecare intervenție a elevului se adaugă câte un fel de condimente. Ajungem la liceu, la vârsta adolescenței, când elevii, pe lângă schimbările biologice, fiziologice pe care le întâmpină, au de întâmpinat o grămadă de schimbări și din punct de vedere al dezvoltării psihice, au de făcut față multor factori de influență din afară, care, din păcate, își pun o amprentă de cele mai multe ori negativă asupra personalităților și asupra comportamentului lor. Și adăugăm, pe măsură ce mai citim și de pe bilețele și de intervin și elevii, adăugăm la această făină tot felul de condimente pe care le avem la dispoziție. Vedem că lucrurile încep să se schimbe și se schimbă destul de consistent. Dar nu este o schimbare doar la suprafață, ci este o schimbare în profunzimea vieții noastre, în profunzimea felului nostru de a fi, felul nostru de a gândi și de a ne comporta. Lucru care ne afectează de multe ori și pe noi și pe cei din jurul nostru. Când îi întreb pe elevi la liceu cam ce
a apărut nou în comportamentul lor, în viața lor, veți vedea că majoritatea, sub influența factorilor din mediu, sub influența factorului exterior, majoritatea încep să fumeze. Astea sunt deja păcate cu o altfel de consistență asupra vieții noastre. Și începe diversificarea acestei consistențe a făinii și vedem că lucrurile se schimbă din ce în ce mai rău. Da? Veți vedea că sunt unii elevi care sunt chiar foarte deschiși și foarte sinceri, care recunosc că sub influența anturajului au început chiar să se drogheze. Unii ajung să facă lucruri pe care noi la vârsta lor nu ne-am fi gândit că le-am putea face, dar este important că elevii sunt deschiși să-și discute problemele și practic ăsta este și scopul nostru, ca să ne apropiem de sufletul lor. Iar la consumul de droguri adaug boiaua, pentru că este un păcat destul de grav, cu consecințe foarte grave asupra vieții noastre. Păcat destul de grav, cu consecințe foarte grave asupra vieții noastre. Și după ce am adăugat condimentele pe care le avem la dispoziție, le cer elevilor să facă o comparație între această grămăjoară de făină și făina aceasta, care reprezintă practic viața noastră la început de drum și viața noastră undeva la 16, 17, 18, 19 ani, poate chiar mai mult. Normal că se vede diferența și elevii o sesizează. Dar să spunem că într-un moment nu-ți place ceea ce faci și traseul pe care mergi. Și atunci ce faci? Vrei să faci o schimbare în viața ta. Și încep să faci schimbarea. Sunt lucruri care se pot îndrepta de unul singur și atunci eu încep să scot din grămada de făină, încep să scot condimentele care îmi permit să fie scoase, pentru că sunt mai mari, deci sunt păcate la care putem să renunțăm cu ușurință. Și observ că oricât m-aș strădui să fac curățenie în viața mea de unul singur, nu-mi iese. Așa. Nu prea se vede vreo schimbare, nu? Și atunci ce fac? Apelez la specialiști. Cine sunt acești specialiști? În primul rând, avem nevoie de ajutorul familiei. Dar vedem că de multe ori familia ajungem la o cumpănă a vieții când familia nu ne poate ajuta. Dacă copilul este credincios, familia este credincioasă, va apela la un duhovnic. Dar s-ar putea ca lucrurile să se complice sau să fie atât de complicate încât copilul să aibă nevoie de mai mulți oameni, de o întreagă echipă. Și atunci familia poate să apeleze și la duhovnic, pe de o parte, dar și la un psiholog, pe de altă parte. Și ce începem? Începem curățenia generală. Sita aceasta simbolizează echipa de specialiști care vine să ne ajute. Și începe curățenia în viața noastră. Și iau de aici făină și o cern. După ce am cernut făina, le cer elevilor să facă o comparație între grămada aceasta de făină și aceasta. Ce vor observa copiii? Clar că se vede, da, am scăpat de problemele grave ale vieții, dar au rămas în ființa mea, ca om, au rămas niște urme, da? Grămada aceasta are o altă nuanță, are o altă culoare față de făina aceasta inițială, care simbolizează viața mea așa cum a fost ea curată când m-am născut. Și atunci, ce se întâmplă? Din punct de vedere spiritual, aici apare intervenția sau lucrarea Harului Divin, care lucrează în viața noastră atât cât îi dăm noi voie. Și atunci iau din grămada aceasta de făină și o pun peste aceasta. Și ce observ? Că ea începe să-și schimbe culoarea, da? Și mai pun, și mai pun, cât sunt eu dispus să las Harul lui Dumnezeu să lucreze asupra mea.
Și vedem că dacă ar fi să comparăm cu grămada aceasta sau grămăjoara aceasta de făină, unde aveam foarte multe probleme de comportament și din punct de vedere spiritual, și cu aceasta vedem deja că viața mea, după ce mi-am dorit să mă schimb, începe să se apropie de ceea ce am fost eu inițial. Deci traseul meu spiritual începe să ia un urcuș numit în teologie urcușul acesta duhovnicesc, care aduce o schimbare favorabilă, care îmi prinde bine atât mie ca persoană, cât și familiei mele și celor din jur și se văd rezultatele. Cam în aceasta constă metoda condimentelor. Clar că impactul sau senzația la clasă este cu totul alta, dar sper că ați prins ideea. Eu sunt foarte mulțumită, n-am de gând să renunț la această metodă, am pus-o în practică cam de 5 ani și prinde foarte bine, inclusiv la generația aceasta de elevi digitalizați, să zicem așa. Să sperăm că metoda aceasta ne va inspira și ne va ajuta să ajungem la sufletul copiilor așa cum ne-am propus în momentul în care am intrat la clasă. Vă doresc toate cele bune și să auzim de bine. Multă sănătate!